tuturor, eu sunt Raj, bine v-am găsit la episodul 6 din Five Nights at Freddy's Free. Am zis să joc cu sonor, pentru că dacă tot nu-mi scrieți și pentru că toată lumea face cu sonor, facem și noi cu sonor. Bun. Nu știu cum o să vă placă cu sonor, să nu vă speriați, eu nu mă sperii. Hai, taci. Nu o face ca pe calculator. Hai. Mulțumesc că îmi vizionați videoclipurile. Pentru că am cred de 15 vizionări. Pentru un canal așa de nou, eu sunt foarte mulțumit. Eu mă gândeam că o să dați de videoclipurile mele. M-am gândit că nu o să vă placă deloc. M-am gândit. M-am gândit și m-am gândit. Nu? Dar doar m-am gândit. Mai era Ken 7. Deci, asta a fost bomba secolului. Deci cum să vă joce acolo video erori? Deci așa ceva. Oameni buni. Nu zis sunet de vent. E unde trebuie să fie. Da, să ne sară foc în față. Sau nu? Oare credeți că ce șur... Credeți că acest zid are vreo legătură cu venturile? Pentru că e un sunet de bătaie. Ia uite. Mă, dragă, te prețuiesc. Ce ghilimele. Cum se... Dar... Ce se... Te l-ați văzut? Chem... Da... El dacă... Of... Îl urăsc pe Springtrap. Vreau doar să vă spun, cred că o să încep o serie pe calculator, nu de Minecraft. Mai întâi, cred că o să încep cu jocul acela Farsky. Of! Avem ventilation. Haide, dă-i drumul. Mă rog. Știți ceva? Poate vă speriați, așa că fără să nu. Of, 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 of. Of, of și of. Of din cauza unui robot tâmpit. Cred că o să postez posibil că într-o zi voi posta, că mâine voi posta un singur videoclip. Pentru că am problemă de familie, mă rog. Ai, serios, mă rog. Am săturat de erori, fără erori, fără erori, fără erori, fără erori. Urăsc erorile, urăsc erorile. Le urăsc, nu le suport, urăsc erorile. Erorile-s nasoale și enervante.
Eroarea este eroarea mea. Eroarea... Oh, deci nu te cred. Fiți atenți, ca să distractivă. Ia fiți atenți. Ia, să puțin. Oh! Din păcate, cam atât și cu acest episod. Știți ceva? Dacă tot nu mai avem ce face, vreau să vă arăt ceva. Deci, în primul rând, să vă învăț cum să filmați. Dacă tot să continuăm episod, puteți căcați de pe Magazine Play Mobizen. Uitați aceasta, Mobizen. Când o să intrați, o să vă pună să descărcați o aplicație, mă rog, vă pun atunci, tot de pe Magazine Play. Nu știu acum să vă spun singur, dar să vă pun. Uitați, intrați pur și simplu pe Mobizen. Dați record screen. Dați record screen. Și vă apare, uite așa, uitați aici. Apoi intrați pe ce vreți. Și când dați aici, mie mi-apare așa pentru că filmez. O să vă dați pe butonul cameră și o să filmez ecran. Foarte ușor și puteți face imediat, dacă vreți. Vă rog frumos să-mi spuneți ce jocuri aș putea să mai fac. Aș vrea să fac ceva deosebit ce n-a făcut, ce a făcut rar un YouTuber. Deci, vă rog frumos să-mi scrieți în comentarii ce aș putea să fac. Bun, cam atât și cu acest episod. Am fost Rare și ne vedem data viitoare. Pa, pa!